O fetiță de peste 3 kg și jumătate este primul născut în 2017 la Spitalul Municipal Dr. Eugen Nicoară din Reghin. Dar micuța nu a venit pe lume în prima zi a anului. Practic, 2017 a început cu o premieră pentru ultimii ani, întrucât nu s-a mai întâmplat de foarte mult timp ca secția de nou-născuți să nu înregistreze nicio naștere după Revelion. Prima naștere în cursul anului 2017 a fost înregistrată în data de 2 ianuarie. Este vorba de o fetiță cu greutatea de 3250, sănătoasă. În cursul acelei zile mai fiind înregistrate încă 4 nașteri. În cursul anului 2016, numărul total de nașteri a fost de 725, cu aproximativ 14% mai mult decât anul precedent. Personalul medical de la compartimentul de primiri urgențe n-a avut însă un program la fel de lejer de sărbători. În preajma Crăciunului și a anului nou nu au fost probleme grave. Mai puțin norocoși au fost doi copii care s-au ales cu leziuni după utilizarea petardelor. Acestea s-au încadrat ca număr și patologie în cazurile obișnuite, fără să fie probleme deosebite. S-au înregistrat doar două cazuri de leziuni minore, fără complicații, în urma folosirii de petarde și artificii în noaptea de Revelion. Statistica arată că în zilele de sărbătoare s-au înregistrat peste 50 de cazuri în 24 de ore. Cele mai multe cazuri medicale au apărut în prima zi de Crăciun, când aproximativ 70 de persoane au avut nevoie de serviciile personalului compartimentului de primiri urgențe. În data de 24, deci în ajunul Crăciunului, un număr de 53 de cazuri, în data de 25, chiar în ziua Crăciunului, 71, iar de Revelion, în data de 30, 45 de solicitări, în data de 31, 56, iar în data de 1, 57 de prezentări. Deci, așa cum am spus, nu au fost probleme deosebite, bineînțeles cu excepția problemelor ridicate de consumul excesiv de alimente și alcool în această perioadă, dar fără să apară probleme cu totul deosebite. În comparație cu anul trecut, numărul de urgențe înregistrate zilnic la Spitalul Reghinean a scăzut. În schimb, nașterile au fost mai numeroase, întrucât în prima zi a lui 2016 s-au născut 3 băieți, față de anul acesta când n-a avut loc nicio naștere.